Bună ziua, azi facem reacții la clipul prietenul meu, hai să începem. Băi, de ce aici zicea mereu? Bă, Rareș, bă, ce e asta, bă, Rareș? Să vând sau nu vând? Îi plăcea aia, Gold School-ul. Aici nu știu ce a zis. Băi, stop, nu mai da să am fricoșitoare, pică sau... Nu mai că de asta fricoșitoare sunt? Bă, cred că da. Sunt fricoșitoare rău. 300, scrie bun. Ca și cum aș face o lecție. Nu. Da, să scriem mai stickere, stați un pic. Da, sperăm, poate pe ce. Nu-i pică doar acasă, pe bune. Pe bune acum. E să mora dacă mi-a picat un AK din cutia asta. Am să am deschis și mi-a picat Firestorm, cuțitul ăla. Mi-a picat cuțitul ăla, fac episod. După videoclipul ăsta vă arăt. Dacă pot să vă arăt. Și dacă vreau să vă arăt. Diseară o să facem niște caterincă cu jurături. Las puțin camera. Facem caterincă acolo. Jurăm oameni. Și să întorc la comentarii. Hai că da. Hai că ai primit mai puține mai șmețiri decât amele. Hai că da, boss. Hai că da. Și hai să vă arăt cum. Să vă arăt acum. Am intrat. Asta. Hai, frate. Și să vă arăt cum mi-a picat. Deci. Aici avem Titania. Care mi-a picat. Picat tot azi. Asta. Și sper că v-a plăcut episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați apăsați și like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!